Bună, dragii mei prieteni, și bine v-am regăsit la o nouă rețetă. Astăzi vreau să vă prepar o și mai bună prăjitură ca și celelalte de până acum, și anume prăjitura Florica, care este deosebită. Trebuie să o încercați. Și pentru început vom avea nevoie de un blat din bezea, de o cană de rahat, de vanilie, de o cană de vișine, de o cană de nuci tăiate, de 4 linguri de făină și de 100 și ceva de grame de zahăr. Și vom începe prin a bate albușurile foarte bine spumă, după care vom adăuga zahărul în ploaie. Dar întâi dăm cuptorul și îl încingem la 180 de grade Celsius. Acum batem albușurile noastre. Eu aici am 6 albușuri. Am amestecat foarte bine albușurile cu zahărul. Acum vom pune nuca . După cum vedeți, este tăiată mărișor, nu prea măruntă. Punem și rahatul, tăiat foarte mic. Eu am rahat colorat de mai multe feluri, dar puteți folosi și de o culoare, nu este nicio problemă. Punem și vișinile. Vișinile trebuie să fie bine stoarse de zeamă. Dacă puneți compot, eu am avut proaspete, așa că nu am prea multă zeamă în vișine. Amestecăm. Arată extraordinar de fain. Punem și esență de vanilie, bineînțeles. Și aici am 4 linguri de făină. Și amestec foarte bine în toate. Să se încorporeze foarte, foarte bine. Și acesta este primul nostru blat. Este o delicatesă pe care foarte multe persoane nu o cunosc. Am golit bezeaua noastră într-o tavă și nivelăm frumos. Și îl punem la copt până este copt și rumen deasupra. După care vom face un blat din 7 ouă. Și acum la copt. Revenim imediat. Acum vom face crema pentru această prăjitură. Și avem nevoie de apă într-o oală să fiarbă la foc mediu, cu un bol mai mărișor de sticlă, unde vom pune 6 gălbenușuri de la celălalt blat. Vom pune zahăr și vom bate pe abur până se îngroașă crema noastră. Și 2 linguri mari de lapte avem nevoie. Și mai avem nevoie de 150 de grame de unt, dar la sfârșit, ca să încorporăm în crema noastră. Și acum batem foarte bine până se spumează foarte bine ouăle noastre. Până devine o cremă frumoasă și densă. Crema noastră este gata. S-a îngroșat frumos. Dăm apa deoparte. Acum vom pune o esență de vanilie.
Și amestecăm până încorporăm vanilia în crema noastră. Aceasta este delicioasa cremă pe abur din ouă, lapte, zahăr și vanilie. Și la sfârșit, după ce se răcește, o facem cu mixerul și adăugăm untul. Vom mai face un blat din 7 ouă întregi, zahăr, făină și praf de copt, puțină sare, pe care îl vom tăia în două la sfârșit și între blaturi vom pune crema și blatul din albuș, cu rahat, nucă și vișine. Un deliciu absolut. Acum lăsăm crema până se răcește complet. Ne vedem curând. Dragii mei, blatul s-a copt, așa arată. Foarte bun. Deci îl țineți la cuptor între 35 și 45 de minute, cu temperatură sus și jos. Acum îl vom întoarce. Și vom dezlipi folia. Arată foarte, foarte, foarte bine. Și îl vom lăsa să se răcească complet. Și crema și blatul. Și între timp facem blatul din 7 ouă. Acum îl punem la răcit. Revenim imediat. Acum vom bate blatul. Aici am 7 albușuri pe care le voi bate spumă cu zahăr și puțină sare. Zahăr în ploaie. Până îl facem o spumă densă. Pun și ultima tranșă de zahăr. Și batem foarte bine. Acum adăugăm și cele 7 gălbenușuri, toate odată, și mixăm până se încorporează foarte bine gălbenușurile cu albușurile. Ouăle noastre s-au bătut foarte bine. Acum vom cerde făina împreună cu un pachet de praf de copt, 4 linguri mari de făină cu vârf și un praf de copt. Și o cernem toată odată. Și vom amesteca. Am pregătit o tavă tapetată cu hârtie de copt și puțin unsă, 25 pe 35, pentru că voi tăia blatul în două, pe lățime. Dacă nu, puteți face în tavă mai mică, îl tăiați în două invers. Trebuie să avem 2 părți de blat. Îl tăiați în jumătate. Cuptorul încins la 180 de grade Celsius, temperatură sus și jos, până este crescut. Faceți testul cu scobitoarea. Și așa arată blatul nostru de tort din 7 ouă. Pufos, aerat și foarte, foarte bun. Acum vom bugoli blatul nostru în tavă. Aranjăm pe toată suprafața. Și acum la copt. Ne vedem în curând. Dragii mei, acesta este blatul, deliciosul blat și cel mai bun,
blat din bezea, cu nucă, vișine și rahat. Senzațional! Cea mai bună prăjitură. Aceasta este crema. S-a răcit. O cremă de senzație, la fel de delicioasă. Avem și untul pentru cremă și blatul. Blatul din 7 ouă, că eu l-am făcut mai mare. Îl voi tăia în două. Dacă nu îl faceți mai mic și îl tăiați invers. Eu îl tai așa. Îl lăsăm la răcit până se răcește complet. Dar întâi îl voi tăia exact în două. Ca să se răcească mai repede. Așa arată. Super, super, super blat. Până se răcește blatul nostru, eu voi face crema. Acum bat crema noastră de gălbenușuri cu mixerul. Și voi adăuga o lingură de unt la temperatura camerei. Și încorporăm rând pe rând tot untul în crema noastră. Mai pun o lingură de unt. Punem și ultima tranșă de unt și amestecăm. Crema noastră este gata. Arată extraordinar și este super, super, super bună. Cea mai bună cremă. Acum o vom pune la rece până când se răcesc și blaturile noastre în totalitate. Încă puțin. Și revin imediat. Dragii mei, totul este pregătit. Vom umple prăjitura noastră. Aceasta este crema. Super clasă. Dacă vă place rețeta mea, încercați. N-aveți nimic de pierdut, numai de câștigat. Acum punem jumătate din cremă pe prima jumătate de blat. După cum ați văzut, eu nu însiropesc blatul. Acum vom pune deliciosul blat cu bezea peste blatul de jos. Direct peste el. Apăsăm să se lipească, să se sudeze. Acum voi pune partea a doua de cremă peste blatul cu bezea. Întindem crema uniform peste tot. Acum voi pune al doilea strat de blat. Apăsăm. Și aceasta este prăjitura noastră Florica. Eu vreau să fie mai înaltă, dar puteți să o faceți și mai subțire. Eu așa o vreau. Acum o vom da la rece până se înmoaie blatul. Ne vedem în curând. Dragi prieteni, prăjitura noastră a stat câteva ore bune la rece. Așa arată. Un deliciu absolut. N-are nevoie de nicio prezentare, pentru că vorbește de la sine. Prezența ei frumoasă. Acum să tai și o felie să vedeți și în interior cum este.
Încercați rețeta și o să vă placă foarte, foarte mult. Aceasta este super delicioasă noastră prăjitură Florica. Desigur că puteți să o faceți și mai subțire, nu la fel ca mine. Fără comentarii. Excepțional. Mulțumesc frumos că ați stat alături de mine până la finalul acestei rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați. Abonați-vă la canalul meu de YouTube pentru a fi la curent cu tot ceea ce eu postez zilnic. Până la următoarea rețetă, eu vă spun la revedere!